destul de curios. Când cercetam ce personalități au soarele în balanță, am dat peste astrograma lui George Perry Floyd Jr. Ceea ce este mai frapant este că are conjuncția Uranus-Soare. Cu implicațiile sale profunde, cazul George Floyd va continua să modeleze viitorul societății, să rămână emblematic și cu siguranță va fi un subiect de discuție nesfârșit, în special pe internet. Cu toate acestea, pentru a înțelege viitorul, trebuie să ne uităm la modul în care planetele au influențat trecutul și, mai precis, momentul morții sale. Planetele în tranzit și cele natale servesc drept indicii astrologice cruciale, oferind o perspectivă asupra circumstanțelor morții sale. Marte reprezintă vitalitatea, forța brută, focul, armata și agresorul, în timp ce Venus reprezintă adesea femeile, delicatețea, frumusețea, fața și gâtul. Marte în tranzit a afectat Venusul natal al lui Floyd, așa că Floyd a fost trântit cu forța. A fost pus cu fața la pământ de polițistul Derek Chauvin. A murit asfixiat de piciorul care l-a apăsat pe gât. De asemenea, soarele s-a opus Venusului natal din casa a 12-a. În momentul morții, soarele s-a opus și ascendentului. Acest aspect este periculos. În paralel, când analizezi tranzitele astrologice ale cuiva, când vezi câteva aspecte disarmonice în raport, fie cu ascendentul sau în mod special cu patronul ascendentului, ai putea prevedea că persoana s-ar putea îmbolnăvi. Conjuncția Venus-Neptun, în harta sa natală din casa a 12-a, vorbește despre evadarea sa din realitate și dependența de substanțe. Prin urmare, soarele a rupt ciclul dependenței și al banilor proveniți din droguri sau al banilor falși într-un mod nefericit. Lucru pe care îl voi explica mai târziu când voi discuta despre simbolismul lui Neptun. Soarele este autoritate și conducere, dar adesea soarele arde doar pentru a fi în lumina reflectoarelor. Victima a fost cumva ca un trofeu pentru comportamentul său narcisist, dacă vreți. Saturn reprezintă o figură paternă, un despot, un dictator, greutăți și moarte chinuitoare. Saturn era în tranzit, în mișcare retrogradă și a aspectat Jupiterul natal în Vărsător. Vărsătorul stăpânește plămânii și mobilitatea spatelui. La momentul morții sale a fost rănit la spate. Ca majoritatea oamenilor cu Mercur în Scorpion, el avea un ton profund. La momentul morții sale nu putea vorbi, gâfâind după aer. Mijlocul cerului reprezintă cel mai înalt punct din harta natală, este motivul pentru a trăi și are un scop mai înalt. Când tranzitele semnificative afectează acest punct, poate fi fatal de multe ori. Soarele său natal în balanță reprezintă rolul social pe care l-ar juca după moartea sa. Cu toate acestea, soarele este în semnul său în Leu și exaltat în Berbec. Prin urmare, problemele sociale rezultate în urma morții sale nu sunt o cauză socială clasică și un model de urmat. El va alimenta ura față de comunitatea de poliție din cauza acestui aspect natal, soarele în balanță în casa a 11-a. Dar cel mai dificil tranzit a fost Neptun, opunându-se mijlocului cerului său. Când o planetă brutală se opune mijlocului cerului, se petrece o întorsătură dramatică a unor evenimente. Aceste evenimente pot include boli cronice care se agravează brusc și trebuie păstrate într-o terapie intensivă. Evenimente ce trec razant pe lângă moarte, evenimente care schimbă viața, tranzite care pun capăt carierei sau chiar moarte propriu-zisă. Neptun i-a nuanțat momentul morții dându-i o tentă spirituală și martirizându-l într-un fel. A devenit alături de alții un simbol al sistemului brutal al poliției, dar și motiv de disensiune pe tema segregării rasiale. Cu doar câteva minute înainte ca poliția să-l trătească, Floyd a vrut să plătească cu o bancnotă contrafăcută, dar proprietarul magazinului a sunat la poliție. Astfel, natura incertă a lui Neptun a declanșat o serie de evenimente care aveau să culmineze într-un final cu moartea lui. În zilele de 28-29 august 2024, staționarea lui Mercur direct va fi realizată la exact gradul pe care îl are soarele său natal în balanță. Astfel că Mercur în tranzit realizează un aspect sextil cu soarele natal. Așa că vor fi știri importante sau unele evoluții în o legătură cu acesta. Pot fi probleme nerezolvate ce țin de nedreptate pe care familia lui Floyd le va susține în instanță. Acest lucru ar putea fi disproporționat pentru că Jupiter face un trigon cu soarele. De asemenea, un marș contra unei decizii în legătură cu ucigașul său, Derek Chauvin, ar putea avea loc. Pentru că soarele este dăunător în balanță, în cel mai rău caz, criminalul său ar putea face apel pentru a primi o pedeapsă mai scurtă sau ar putea chiar încerca să iasă din închisoare în orice mod. Acum ne vom uita la astrograma criminalului său, polițistul Derek Chauvin, condamnat la 22 de ani de închisoare în Tucson, Arizona, SUA. I-am ajustat ora nașterii 11-21 am, data nașterii fiind pe 19 martie 1976. Așa că îl are pe Neptun în casa a 6-a, păcălit cumva sistemul când a folosit forța în 2017 asupra unui băiat minor și a scăpat. Am oscilat între a poziționa Marte în prima sau în cea de-a 12-a casă astrologică. Am poziționat Marte în casa
casa a 12-a, deoarece un deținut l-a atacat și l-a rănit pe 24 noiembrie 2023. Marte în casa a 12-a exemplifica mai bine ideea de a fi în închisoare, de a fi înjunghiat într-un mod imprevizibil. Marte în pești este de asemenea problematic, mai ales în casa a 12-a, și se potrivește mai bine cu un tip care aspiră prea mult în lume, dar se luptă și se vede mereu ca fiind un om mic. Acum, a avea soarele în casa a 10-a a carierei întărește acest tip de comportament narcisist. Îmi pot doar imagina cât de greu trebuie să fi fost pentru colegii săi să-l aibă drept coleg. Ce s-ar întâmpla în perioada când Mercur staționează direct? Ar putea fi caz de îmbolnăvire sau chiar înjunghiere. Burta pare a fi problema în acea dată. De asemenea, ar putea primi o pedeapsă mai scurtă sau chiar să iasă din închisoare. Luna urmează să fie conjunctă cu ascendentul, ceea ce este în general favorabil. Dar Marte, în tranzit prin casa a 12-a natală, aproape în poziția de întoarcere, indică un nou ciclu pentru el în sistem. Poate că se va îmbolnăvi sau va ingera ceva și va fi transferat într-o altă unitate, cum ar fi un azil mental sau ceva similar. Oricum, aceasta fiind o chestiune sensibilă pentru poporul Statelor Unite, vor fi încă o dată întrebări despre corectitudinea sistemului de justiție. Conjuncția retrogradă a lui Neptun cu soarele natal în pești este un alt indiciu al evadării din sistem sau cel puțin din mintea lui bolnavă. Saturn în tranzit împreună cu Mercur în pești i-ar putea întuneca mintea și ar putea sugera acțiuni drastice pentru a merge mai departe, ca după o trezire bruscă la realitate. Am observat că are soarele în quadratură cu Marte în harta natală, așa că mă întreb dacă el sau altcineva va aprinde un incendiu în închisoare. Asta e tot pentru azi. Mulțumesc pentru vizionare. De asemenea, dacă doriți o interpretare a astrogramei natale pentru a vă înțelege mai bine, incluzând o mai bună planificare a anumitor lucruri din viața dumneavoastră, având în vedere dinamica care rimează cu universul, trimiteți-mi un e-mail. Goethe a spus odată: uneori soarta noastră seamănă cu un pom fructifer în timpul iernii. Cine ar crede că acele ramuri vor deveni din nou verzi și vor înflori? Dar sperăm, știm asta. Dacă doriți să susțineți acest proiect, vă puteți înregistra folosind linkurile de afiliat din descrierea acestui clip sau printr-o donație directă. Vă puteți exprima părerea despre manifestarea acestor tranzite și despre modul în care credeți că se vor desfășura evenimentele. De asemenea, aveți un grup de Facebook în care să vă alăturați pentru a discuta liber diferite subiecte. O zi plăcută!